Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un episod de Minecraft. Lumea minunată mea. Am făcut doar alea. Da. Ok, merge și așa. Și nu uitați, și la început nu uitați să ezitați să apăsați buton de like, să strângem cât mai mult like. Deci, câte ce nu iau ce vreau să am. Da, și astăzi mergem să minăm. Na, mie îmi place să minez. Știți? 3 Dar mai întâi vreți să vă arăt ceva infinit? Vreau să fac și eu. Hop, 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 hop. Un envy. Îl punem aici. Nouă de-astea, scriem aici orice vrem. Eu vreau să scriu bani. Noi, done, univers. Și intrați pe crafting table și fiți atenți. Blocuri infinite de aer. Că am hack, bă, boss. Ia uitați. Ați văzut? Nu ca voi. Stau numai. Ei bine, am aflat un hack. Ați văzut? Deci eu sunt hack. Dar să nu aud. Bă, Andrei. Ce prost. Bă, Andrei. Îți mai bă și cu lânciudătă că nu îți dau like, îți dau numai dislike. Bun, și astăzi să vedem ce o să minăm. De obicei pe aici, haide să minăm. Bun. E bine aici. Așa. Bun. Și mai departe îmi dau granit și aici o formă de aero, măcar o bucățică. Dar ce naiba, eu am aero la infinit, deci nu mai îmi trebuie nimic. Adică pot să-mi fac totul infinit, dar știți? Haideți să punem și aici două forțe. Și așa este și cu căulul. Și cu goldul. Dar până acum nu am 9 gold. Deci ce acum? Nu-mi trebuie de tine. Pleacă din viața. Aer. Că-s vrea să vânezi diamond. Sau gold. Bă, dacă granit mai e pe aici. Că naiba, nu te mai iau. Atunci când am avut nevoie de tine, nu. Deci așa putem mai fi. Adică, da. Nu m-am mai ciudat în mine. Deci fiți atenți de când să. Bine, haide să te iau și pe tine că tu plângi. Ți-e frică singur aici.
Nu, dar cu ce? Zona pentru aer. Bun. Mergeți în partea cealaltă. Partea. Gărit, am găsit. Stați aici. Bun. Hec, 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 hec. Ion, hec, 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 hec. Bun. Ironule, dar când am avut eu nevoie de tine, nu. Stăteai în pat și dormeai. Hacker. Da, știu că o să mi se ducă târnăcop. Haideți să facem asta. Sabie. Bun, așa. Granit, diorit. Am minat pe aici. Mă gliciuiesc. Bun, deci acum îmi fac uneltele din iron. Deci sunt mare și tare. Nu trebuie doar 3 blocuri. 1. Și haideți mai. Încă 2. Ce să faci cu ironul? Bună întrebare. Diamant. Hop, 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 hop. Capul meu am făcut. Mai degrabă topor. Am 2. Asta de piatrele de acolo. Am făcut asta. Pe runde. Da. Să aud în comentarii. Olo, Andrei, ești hacker. Ești hackerul nostru, Boschita. Nu sunt hacker Boschita. Așa. Oare ce să faci tu cu toporul? Să tai lemne, desigur. Ce să tem lemne?
deja de 10 minute filmăm. Ca eu am hack, frate. Și n-am multe și frate. Bun, ca tot cu acest episod, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și noi ne revedem desigur data viitoare. Pa, pa!